Eu sunt 12. Sunt. O spun chiar și rivalii. Sunt foarte creativ, foarte inventiv în tot ceea ce fac, chiar atunci când își propun un lucru, cu siguranță reușesc să-l fac. Aștept, eu știu, fiecare meci important în care să pot vedea ce coreografie și ce mesaj mai au de transmis. De fiecare dată mă uimesc și sunt pur și simplu impresionat. Să ai o asemenea galerie, să vezi o asemenea coreografie, îți dă pur și simplu un alt moral. Te simți mult, mult mai puternic. Da, deci se vorbește de al 12-lea jucător. Mamă, aici să vezi supărări. Pe primul loc l-aș pune pe Marius Lăcătuș și familia lui, care au însemnat tenor pentru mine și înseamnă continuare. L-aș pune pe Clown Gol, toate că nu prea mai sună, trebuie să-l sun tot eu. Așa, în treilea. Acum aș putea să dă orice nume. Hai să lăsăm așa ca să nu se supere ceilalți. În primul rând o să fie, cred eu, o atmosferă frumoasă cu, din nou, suporterii noștri la înălțime. Eu sper să fie cel puțin la fel cum a fost în sezonul trecut. Am avut 6 meciuri cu ei, am făcut 5 egaluri, am câștigat odată, dar am reușit să-i scoatem și din semifinala Cupei României. Cred că am fost pe plus. Acum, datele probleme s-au schimbat, pentru că noi avem un alt antrenor, el are o altă filozofie și eu sunt tare curios să vedem cum va fi derbul acesta, dar am mare încredere în Neandu și în băieți, că vor face o partidă bună. Ca și ambiții, ca și dăruire, mi-e place foarte mult de Filip. E un tip foarte decis în ceea ce face și un tip care pune suflet de fiecare dată într-un derby de asemenea învergură. Dar, în general, toți sunt nerăbdători, toți își doresc să joace această partidă și nu cred că vor fi probleme din punct de vedere emoțional sau ceva de genul acesta. E unul dintre cei mai buni jucători ai campionatului românesc, asta este clar, este într-o formă extraordinară. Sperăm să nu joace bine cu noi. Câștigă Dinamo. Mi-aș dori și 1-0. Să mă mulțumesc. Am trăit odată asta. Înainte de plecarea în Spania. Ultimul meci în acea perioadă am câștigat cu 1-0 când a dat Torje gol, am câștigat în Genge. Când am ieșit de pe teren, toată lumea m-a aplaudat. A fost un sentiment frumos. 5 nu scapă, dar ar fi bine să nu scape fără un gol, dar numai să câștigă lumea. Sunt coreografiile acelea făcute de galeria noastră la meciul împotriva Stelei, cel cu Sinfonia și cel cu Îngerii. Și să nu uităm și ultimul de la finala Cupei cu Patrick Eken. Sunt foarte multe. Doar Dinamo București. Câinele și pisica, noi suntem câinele, nu? Dinamo. Iar Steaua pisica.